de zi îți prezentăm faptele și îi ascultăm pe oameni. În spatele fiecărei știri e o poveste care ne poate schimba. Sunt Teodora Tompea. Te aștept la Observator de luni până vineri, de la ora 16. Alege bine pentru tine în fiecare zi. Genul programului divertisment. Cafeaua nu e gata, dar noi suntem deja. Dă mai tare în toată casa, că începe super neața. Ok, nici vai boi mare, dimineața trebuie